Sărbătorile Argeșului și Mușcelului vor începe pe 10 august. Startul îl va da Festivalul Internațional de Folclor Carpați, ajuns la cea de-a 28-a ediție, cu invitații din țară, dar și din Belgia, Israel, Malta, Slovacia, Spania, Turcia și Letonia. Acest program va continua cu o tabără de șah organizată la Centrul de Cultură Brătâianu, fiindcă ne dorim să venim și cu evenimente în care să angrenăm cât mai mulți copii. De asemenea, anul acesta vom avea o nuntă tradițională în Mușcel, pe care o vom promova la Muzeul Golești, dar și alte activități. Insist asupra zilei de 3 septembrie, ce prima zi din septembrie, după cum sunteți obișnuiți, la Muzeul Național al Viticulturii și Pomiculturii de la Golești vom avea decernarea distințiilor și titlurilor de fii, fiice și cetățeni de onoare ai Argeșului. Anul acesta domeniile sunt sport, mass media și cultură. De aproximativ 2 săptămâni au început activitatea și comisiile de specialitate care vor selecta, conform criteriilor stabilite la prima ediție, pe cei ce vor fi distinși cu titlul de fiu al Argeșului sau cetățean de onoare al Argeșului. Până acum au fost făcute 11 propuneri pentru personalități din cultură și 3 din sport. În cele 4 ediții au primit titlul de cetățean de onoare al Argeșului și Mușcelului aproape 30 de argeșeni, în timp ce 1000 au devenit fii sau fiice ale județului. Toți sunt invitați speciali la Golești. De fapt, noi facem o sărbătoare a tuturor fiilor Argeșului și a fiicelor, fiind o zi în care cei care au fost nominalizați în toate aceste ediții pot să vină să sărbătorească o zi și noi să-i respectăm. Ceea ce nu se înțelege, și răspund la întrebarea dumneavoastră, este că noi am dorit ca cei care suntem aleși de cetățenii județului Argeș, consilieri județeni, să stăm la dispoziția fiilor Argeșului măcar o zi pe an. Acea zi pe an înseamnă 3 septembrie, unde, în mod normal, trebuie să fim cei care să-i îndrumăm, să-i primim cu plăcere, să-i facem să se simtă bine în județul unde s-au născut, în județul unde au muncit. Cea de-a 3-a ediție a Dracula Fest se va desfășura în perioada 20-21 august și va fi găzduită din nou de cetatea Poenar și Poiana de la Arefu. Invitați de marca anul acesta la sărbătorile Argeșului și Mușcelului sunt Tudor Gheorghe și Dan Puric. La ediția aceasta bugetul este cu 10% mai mic față de anul trecut, însă o parte din cheltuieli vor fi susținute prin sponsorizări.